Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului! În cazul în care vă mirați de ce am insistat cu postările acestea despre aspectele noastre de umbră, despre cum să săpăm mai adânc în rărunchii noștri pentru a descoperi care sunt lucrurile cărora noi le opunem rezistență și pe care le judecăm cu foarte mare nonșalanță pe chipurile celor pe care îi întâlnim la exterior și îi considerăm inamicii sau nemesisul nostru, mi-am propus în acest material să aduc un fel de concluzionare ale tuturor acestor investigații, bineînțeles utilizând puterea exemplului personal, că am văzut că aceasta funcționează cel mai bine cu ascultătorii sau urmăritorii mei. Haideți să începem cu începutul. Faceți rost de o foaie de hârtie și creați două coloane. Pe o coloană notați anumite caracteristici pe care voi le-ați perceput la părintele de același sex, iar pe cea de-a doua coloană anumite caracteristici pe care voi le-ați perceput la părintele de sex opus. Trasați o linie mediană și separați-le, sus calitățile și jos defectele, după următorul exemplu. Mi-am notat aici, în primul dreptunghi, calitățile părintelui de sex opus. Aici mi-am notat calitățile părintelui de același sex. Sub linia mediană, care reprezintă morala socială sau ceea ce părinții noștri, educatorii noștri, oamenii, societatea ne-au impus ca valori proprii pentru noi, am ascuns, bineînțeles, sub această linie toate aspectele noastre de umbră. Atunci când ne naștem, v-am spus eu că ne naștem compleți, dar când venim aici ni se spune că aia este bine să facem, cealaltă nu este bine să o facem. Și atunci, ceea ce nu este bine să facem, îl ascundem în dulapul secret, în dulapul umbrelor noastre, pentru că noi, tot ce ne dorim în această lume când suntem mici, este să primim iubire și afecțiune și îngrijire, da? Așa că ne conformăm acestor norme morale și sociale și păstrăm la lumina zilei doar aspectele ideale ale noastre. Aceste aspecte, calitățile părinților, reprezintă calitățile pe care noi le purtăm în sinea noastră toată viața noastră. Totodată defectele lor sunt cumulate și constituie defectele noastre proprii. Pentru că, atenție, când v-am spus să completați aceste tabele, v-am spus să-mi spuneți care este percepția voastră asupra părintelui. Aceste lucruri nu au legătură cu ei, dar tu, din perspectiva copilului, le-ai văzut astfel. Probabil că prietenii tatălui tău vor spune că este un om extraordinar, dar tu l-ai considerat un tată rău. Ca tată, probabil, nu a fost extraordinar de bun. Probabil că, nu știu, inamicele mamei tale vor spune că este o femeie rea, dar pentru tine a fost pâinea lui Dumnezeu, că a fost extraordinară ca mamă, da? Percepția ta este diferită de ce reprezintă acel om în individuația lui, în propriul său sine. La ce servește acest exercițiu și de ce am insistat eu pe cunoașterea umbrelor noastre, descoperirea lor? Păi, haideți să pornim cu exemplul meu. Mi-am luat aici părintele de sex opus. Tatăl meu este foarte logic, foarte structurat, foarte elocvent, are o elocvență aparte, mai ales că este și semnul gemenilor, zodia gemenilor, vorbește pe două guri, vorbește coerent, coeziv, corect gramatical, apasă foarte bine pe cuvinte, etc. Are totodată un focus foarte mare pe soluții. Îl interesează cum se rezolvă problema, nu îl interesează scuzele tale, nu îl interesează văicărelile tale, vrea să vii cu o soluție. Tipic managerial, da? Așa că acest individ, bineînțeles, ca orice om pe această planetă, prezintă aspecte de lumină și aspecte de întuneric, calități și defecte, dar toate lucrurile sunt percepțiile mele. La defecte am notat așa, că este un om foarte rigid, taică mi-o spune ori faci ca mine, ori valea, este foarte prăpăstios, pune cel mai negru scenariu în față, ne vede pe toți murind de foame doar ca să aderăm la teoria lui sau la valorile lui sau la principiile lui sau ceea ce ne impunea el să facem. Este foarte rece, pentru că am identificat ulterior foarte multe componente de ordin narcisistic, prin care el se pune în centrul familiei noastre, iar noi reprezentăm extensiile lui. De aceea este foarte rigid și meticulos ca noi să avem succes, noi să fim strălucitori, noi să fim impecabili, pentru că toate realizările noastre el și le va atribui lui însuși. Nu arăta foarte multă afecțiune copiilor, pe el îl interesa să ne învețe să fim mai bune și mai bune și mai bune și nu îl interesa nicio clipă comparația cu restul lumii. Și totodată era agresiv. Agresivitatea aceasta nu era de ordin fizic, agresivitate verbală, mentală, intelectuală, dacă vreți,
Le spuneam foarte des prietenelor mele că aș prefera ca în loc să-mi vorbească taică-miu 45 de minute făcându-mi morală pe o mică greșeală pe care o făcusem, preferam să mă bată. Deci aș fi suportat mai bine durerea fizică decât cicăleala. Când mă lua taică-miu și mă izola de restul membrilor familiei și îmi punea verbal toate cerințele sale, nu te debloca de acolo până când nu spuneai da, maestre, așa este, sau da, respectele mele, așa este, tu ai dreptate și eu nu, eu sunt greșit și tu ești corect, da? Așa că era o formă de agresivitate care se manifestă, bineînțeles, și în viața mea. Credeați că sunt perfectă. Așa că acestea sunt calitățile și defectele figurii părintelui de sex opus. Haideți să trecem la părintele de același sex. Mama mea are ca și calități faptul că este intuitivă, este vindecătoare, provine dintr-o familie în care, nu știu, foarte multe femei pe linie maternă, spre exemplu, au avut această conectare puternică la natură. Poate să găsească leacuri, băbești în orice situație. Pe mine m-a crescut fără antibiotice și fără medicamente și bunica mea, la rândul ei, a crescut-o pe mama la fel. Ulterior și eu acum continui pe același tipar. Nu mă intoxic cu medicamente, găsesc soluții, îmi liniștesc mintea, îmi ascult corpul, etc. Este împăciuitoare, aș putea să pun și semnul legal și să spun că este unificatoare. În momentul în care se isca un conflict între copiii ei, care erau ambele semne de foc, și tatăl, care gemeni fiind era semn de aer, vă dați seama că izbucnea un foc de tabără și mai mare, atunci ea venea și ne împăca pe toți. Lasă-l pe taică-tu să se mai liniștească. Sau se ducea la tata și spunea, lasă-le și pe ele că sunt obosite de la atât învățat. Și tot timpul se punea punte între noi doar ca să creeze liniște, armonie și calm în familie. Totodată este foarte empatică. Mama plânge dacă cineva îi spune că i-a murit cineva sau dacă îi spune că, nu știu, are o boală, o suferință, imediat dă apă la șoricei, plânge non-stop, este foarte empatică, intră imediat în starea omului cu care vorbește. Și totodată este extrem de creativă. Pe ce pune mama mâna, este gata în mai puțin de 20 de minute, inclusiv plăcintele turcești, da? Așa că mama posedă toate aceste calități. Ce am notat la defectele mamei mele, așa cum le-am perceput eu, bineînțeles, toate acestea sunt, repet, percepția mea a copilului despre părinte, n-au absolut nicio legătură cu cum se percep ei pe ei înșiși. Am spus că este lipsită de educație. Mama mea are 8 clase, nu a învățat atât de mulți ani ca tata, nu este foarte educată, nu este, nu știu, elocventă, nu vorbește corect gramatical. După atâția ani trăiți în România, tot pocește cuvintele, tot îi spatinează gramatica, la fel cum mi se întâmplă mie în momentele în care mi se rătăcește un pic mintea în prezentări, da? O să vedeți că am foarte multe dezacorduri presărate aici-colo, mai ales atunci când îmi pierd șirul gândurilor. Totodată este emoțională. Maica mea este când aici, ba se bucură și este în extaz, ba te ia și te bagă în pământ cu furia ei, da? Totodată este dezorganizată, haotică, împrăștiată, nu știe unde a mai pus nu știu ce, apoi inventează ea ceva și repară lucrurile, dar în fine, nu știe să-și structureze foarte bine lucrurile, pentru că toate aceste lucruri pe care eu le-am notat aici sunt percepția mea, mai ales în comparație cu tatăl meu, la care aspiram eu în secret, bineînțeles. Și totodată am notat aici că era banală, era un om neutru, nu era o femeie care a excelat în carieră, nu a excelat în absolut niciun capitol din viața ei, a fost o mamă extraordinar de bună și cam atât din punctul meu de vedere. Dar acestea sunt aspectele de care am ținut cont, adică avea un soi de mediocritate. Nu a primit vreodată un premiu la locul de muncă pentru că era cea mai bună țesătoreasă, spre exemplu. În fine, mi-am notat cu maximă sinceritate și asta vă sfătuiesc și pe voi, pentru că în procesul de autocunoaștere degeaba vă lansați dacă nu vă propuneți să fiți sinceri până la sânge cu voi înșivă și această foaie, dacă vă este rușine să o arătați cuiva, o rupeți după aceea sau o ardeți și o aruncați. Important este să fiți sinceri față de voi înșivă. După ce mi-am notat toate aceste lucruri, am stat eu și am reflectat și bineînțeles că mi-am dat seama și am tras acea concluzie pe care am pus-o în postarea de pe Facebook, în care v-am spus că, de fapt, calitățile părintelui de sex opus reprezintă idealul nostru în viață, forma noastră perfectată la care noi aspirăm în tăcere. Vrem să devenim ca părintele nostru de sex opus sau cel puțin să avem calitățile pe care le vedem la acesta, pentru că aspectele de umbră nu le percepem în prima parte a vieții noastre. Această parte este complet în obscur, în inconștient. Așa că, la Mia, în prima parte a vieții ei,
a început să fie logică, structurată, elocventă, să lucreze la aceste aspecte și să le solidifice, să le facă din ce în ce mai puternice. Totodată are un focus exagerat pe soluții. Nu îi interesează pălăvrăgeala, nu are toleranță pentru oamenii cu mentalitate de victimă, după cum probabil lesne vă dați seama din toate materialele mele, și zice, băi, ok, ce poți să faci? Nu mă interesează plângăceala, nu mă interesează văicărala. Ce poți să faci acum? Ce poți să schimbi acum? Și pe toate aceste aspecte, Lamia a început să le îmbrățișeze, să învețe, să acumuleze, să devină, că poate astfel va câștiga afecțiunea acelui om care era extrem de rece și neafectuos cu ea. Dar, după cum sunt și axele nodurilor lunare, spuneam eu că la axa nodurilor lunare, nodul nord reprezintă axa destinului nostru și nodul sud reprezintă karma noastră. Ce ascundea Lamia de fapt în dulapul de umbre când se străduia să fie atât de logică, rațională, structurată, elocventă și focusată pe soluții? Ascundea, bineînțeles, aspectele de umbră ale părintelui de același sex. Adică împrăștierea mamei o combate prin structura de care tatăl ei dă dovadă. Faptul că ea este limitată cu educația sau că este puțin agramată, ea o transformă în elocvență. Eram premiantă la gramatică, eram premiantă la limba română, mergeam chiar și la olimpiade, încercam să surclasez orice demon interior pe care îl aveam și să-i arăt tatălui meu, iată, acum poți să mă iubești, sunt exact ca tine. Și, bineînțeles, ascundeam faptul că eram banală, încercând să fiu din ce în ce mai focusată pe soluții, logică, să mă impun, să-mi manifest cu gălăgie și cu foarte multă putere la exterior părerile mele foarte, foarte bine închegate, valorile mele în care țineam și pe care nu le-aș fi clintit deloc, pentru că, bineînțeles, eram rigidă ca tata. Așa că toate aceste aspecte rămăseseră în umbră și prima parte a vieții mele este ghidată de această axă, da? Lamia își propune și aspiră să devină partea pozitivă sau toate calitățile pe care tatăl ei le posedă sau părintele de sex opus și ascunde și reprimă în dulap toate aceste limitări pe care le are părintele de același sex. Și trec ani. La un moment dat, în viața mea, am început să sufăr de depresii. Toată viața aceasta pe care mi-o clădisem era parcă viața altcuiva, în care venisem ca un vizitator și nu știam ce caut acolo. Zic, domnule, dar asta nu sunt eu. Conștientizam că foarte mulți colegi de-ai mei îmi spuneau, băi, Lamia, îmi place foarte mult de tine, la prezentări ești super curajoasă, faci o glumă, vorbești, ești dezvoltă. Dar ei nu știau că eu aveam diaree acasă înainte să mă duc și să fac acea prezentare. Ei nu știau că eu aveam gura pungă sau că simțeam var în gură înainte să încep orice discurs în public. Eram speriată, eram înfricoșată, eram împrăștiată în idei. Ziceam, Doamne, cum o să mențin eu structura chiar dacă aveam o cuvântare de doar 3 sau 4 minute? Mi se părea o veșnicie. Oamenii îmi spuneau, n-ai motive să fii tristă. Ai apartament, ai mașină, ai cățel, ești frumoasă, ești drăguță, ești machiată, aranjată. Trebuie să fii fericită, asta este rețeta fericirii. Cum adică ai depresii? Cum adică? Ce e prostia asta că ai depresii? Dar eu înăuntrul meu nu mă simțeam de succes. Înăuntrul meu mă simțeam nesigură, mă simțeam rătăcită, pierdută, mă simțeam nicicum. Nu trăiam viața mea. Așa că, asta se producea, să spun, prin anul 2012. Am început să descoper încet, încet cărțile acestea de self-help sau de autoajutor, cum ar veni, da? Aceste cărți New Age, Osho, Wayne Dyer, Deepak Chopra, etc. Am început să le citesc, bineînțeles, la nivel cognitiv, pentru că nu muți ușor un om care este capabil doar de logică, structură și rațiune să treacă în sfera inimii. Le acumulam și erau acolo în capul meu, dar tot logic le procesam și tot din punct de vedere al minții. Așa că acestea rămâneau veșnic la stadiul de hobby. Da? A conștientiza puterea ascunsă în calitățile părintelui de același sex înseamnă să-ți conștientizezi hobby-urile. Dar hobby-urile, din punctul meu de vedere, reprezintă toate acele activități pentru care tu nu ai curaj să ai succes. Le păstrezi așa într-un dulap secret și spui, eu doar scrijelesc așa, nu schițez profesionist. Eu doar pictez așa într-o doară, dar nu sunt cine știe ce picturile mele. Scriu acasă de plăcere niște poezii sau proză,
dar nu sunt dintre astea de publicat, nu le-aș publica niciodată. De fapt, ascunzi faptul că îți este frică de propriul tău succes. Așa că, azi așa, mâine așa, Lamia acumulează și acumulează cărți, cunoștințe, le asimilează, stochează, creează o bază mare de date, dar și aceasta era ca un fel de pachet din acela, un colet imens de la fan curier pe care îl țineam pe creștetul capului. El devenea din ce în ce mai greu, din ce în ce mai apăsător, în timp ce eu trebuia să susțin în continuare la exterior imaginea mea de logică, structurată, rațională, elocventă și așa mai departe. Părea că am două lumi care se nășteau în mine, dar care nu erau compatibile, nu erau tangente. Partea asta din mine nu puteam să o aduc în discuție cu colegii mei care erau tot pe logică. Partea asta logică nu avea nicio legătură cu ce făceam eu în particular, meditațiile mele, căutările mele spirituale și așa mai departe. Așa că trăiam cu două lumi în mână. După ce că mi-era greu să duc una, acum cântăream două. Și am început, bineînțeles, să-mi fac aceste investigații ale propriilor mele umbre. Am început să cobor cunoașterea în inimă și din inimă am început să pot să rostesc la exterior, în viața mea diurnă, acolo unde lucram eu în corporațiile acelea, să vorbesc și să spun cu curaj, eu cred în Dumnezeu. Până atunci mi era rușine să spun că citesc Biblia, Coranul. Îmi era rușine să aduc în discuție subiecte din acestea de spiritualitate care nu aveau nicio legătură cu logica, rațiunea, ferească Dumnezeu, nu. Și am început să spun, eu cred în Dumnezeu, eu cred în spiritualitate, eu practic meditația, fac lucrurile astea. Și cu cât le afirmam, tot nu era ce trebuia, pentru că ăsta este primul stadiu al omului care intră pe traseul spiritual, începe să le vorbească celorlalți, încă nu a asimilat în inimă, le are doar în creier și vorbește și dă citate și vorbește din pasaje întregi din cărți fără să le fie așezat în sufletul ei. Dar, pentru că făceam meditații, pentru că studiasem, acum creierul meu crea noi sinapse. Și a început să mă trimită pe traseul acesta complet însingurător, în care a trebuit să cobor în propriul meu iad. Și m-am analizat și am spus, ok, ce reprim eu când sunt ca tata? Reprim toate aceste limitări. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că nu vreau să-mi recunosc anumite adevăruri despre mine însămi. Așa că am început să văd ambele capete ale primei axe. Am văzut care sunt limitările mele, am văzut care sunt scăpările mele, am văzut toate problemele pe care le aveam pe partea maternă sau pe partea părintelui de același sex. Odată ce vezi ambele capete ale unei probleme, nu mai ești un om parțial, ești un om complet. Această completare îți dă foarte multă putere și am avut puterea să întorc scrijelind macazul, adică această axă, să o răstorn și să o ridic înspre calitățile părintelui de același sex pe care nu le-aș fi văzut până nu aș fi descoperit aceste umbre. Da? Aș fi rămas doar în această zonă a luminii, considerând că doar ceea ce posedă tatăl meu sunt calitățile absolute către care trebuie să merg. Dar ajungând și descoperind care sunt defectele mele, am putut să spun, ok, mai este un aspect în această viață. Și m-am trezit că sunt foarte intuitivă, că sunt preocupată de vindecare sau de terapie sau de lucruri cu mine însămi, de autocunoaștere, că sunt împăciuitoare și că îmi place să găsesc perspectiva unificatoare între toate cunoștințele pe care le găsesc. Totodată că am foarte multă empatie și că sunt foarte, foarte creativă. Dar această creativitate nu avea loc într-un job de la 9 la 5 în care trebuia să respecte anumite lucruri și trebuia să respecte anumite proceduri, anumite metode și să urmez un anumit tipar pentru a avea anumite rezultate. Da? Așa că am spus, domnule, cum pot să-mi fac eu viața mai creativă? Și am avut acele tentative. Mi-am dat demisia de la corporație odată, am stat eu așa pe uscat și tot în sfera de hobby-uri păstram aceste calități, da? Am mai ieșit încă o dată din corporație după ce mă reîntorsesem, bineînțeles, pentru că nu știam ce să fac cu viața mea în absența logicii, structurii și rațiunii. Și de data aceasta am început să-mi creez o bază financiară prin care să mă autosusțin în cazul în care voi renunța iarăși la job. După ce am renunțat din nou la job, am conștientizat că mi-am dezvoltat foarte multe din aceste capacități. Parcursesem foarte multe cărți de psihologie, spiritualitate, ezoterism, misticism și așa mai departe, și cărțile religioase. Și acum eram foarte bună pe aspectele pozitive ale mamei, dar totodată aveam și logică și structură moștenită de la tatăl meu. În schimb, această zonă rămânea în permanență tot un hobby.
spuneam, băi, cum naiba să fac eu în această viață și să împac și capra și varza? Cum naiba o să reușesc eu să am și job și să fac și lucrurile astea care mă pasionează? Și bineînțeles, trebuia să cercetez alte aspecte de umbră. Aceste aspecte de umbră pe care a trebuit să le descoper, descoperind calitățile părintelui de același sex, erau, bineînțeles, defectele părintelui de sex opus. Mi-am dat seama că sunt foarte rigidă, că sunt prăpăstioasă. Aoleu, ce mă fac? Dacă îmi dau demisia de la corporație, o să mor de foame. Nu, depind de acel job, depind de salariul acela lunar, depind de beneficiile pe care mi le dau ei pe lângă salariu, depind de serviciile medicale la privat, etc. Totodată eram foarte rece și spuneam, da, n-aș putea niciodată să fac chestiile astea. Astea sunt niște prostii, adică ok, e frumos să știi cum funcționează psihicul uman, dar nu prea se aplică în viața reală. Și eram foarte, foarte agresivă și spuneam, sub nicio formă, niciodată nu voi face acest lucru. Adică împingeam cu vehemență, rezistența mea era foarte puternică. Dar dacă s-a produs o conștientizare, spuneam eu, în ambele capete ale acestui aspect din viața mea, bineînțeles că am devenit un om complet și am căpătat cea mai puternică calitate care are capacitatea să ne schimbe destinul, și anume curajul. Și s-a născut în mine curajul de a renunța la jobul 9-5, de a renunța la confortul unui salariu lunar, pentru care dacă munceam bine, dacă aveam un concediu, iarăși bine, pentru că tot ești plătit și în concediu, nu primești doar bonurile de masă, și am trecut la a fi exclusiv creativă. La început cu paștii mizi, am făcut niște rețete, știți povestea, apoi am citit niște povești pentru copii, am aceste canale care funcționează și în prezent, dar ulterior mi-am făcut curaj să-mi arăt fața și să vorbesc cu oamenilor despre temele pentru care lucrasem cu atâta pasiune și cu atâta ardoare în ultimii ani din viața mea. Așa am ajuns la Alchimia Spiritului, care în prezent produce bani cu care mă autosusțin și totodată fac și traduceri, din care iarăși câștig niște bani, făcând munca cu plăcere, pentru că o fac destul de lejer în viața mea, nu sunt țintuită de un birou, o fac în ritmul liniștii mele și așa mai departe. Astfel, talentul meu a fost activat odată ce am conștientizat umbrele părintelui de același sex și totodată a început să producă și să se manifeste la exterior, să-mi aducă succes și să-mi aducă câștiguri financiare odată ce am conștientizat umbrele părintelui de sex opus. Și ca să mergem mai departe cu exemplul și cum puteți să vă descoperiți voi acest talent, acest har și cum să-l faceți să funcționeze, vă mai aduc un exemplu personal și anume traseul meu profesional. Și mi-am notat aici, bineînțeles pe un caiet că n-am mai avut răbdare, am zis care au fost joburile la miei. La început, la MIA, în timpul facultății, că am făcut facultatea de tranzacții internaționale, da, ASE-ul, am fost vânzătoare într-un magazin în timp ce făceam și studiile. Dacă aveam cursuri dimineața, eu mergeam după amiaza și vindeam într-un magazin de blugi. Mi-am exersat calitățile de vânzătoare, de socializare, de a mă face plăcută, de a socializa cu oamenii, de a le intui psihologia și către ce produse vor ei să se ducă să le achiziționeze, astfel încât să maximizez vânzările și să câștig bonusul la sfârșit de lună și să mă bucur, bineînțeles, de mai mulți bani. Dar am început să reușesc să-mi dezvolt calitățile și abilitățile psihologice în umbră, da? Acestea nu le știam la nivel conștient. Eu credeam că exersez un act al vânzării, așa cum am fost învățată de șefa mea, de la care am învățat foarte multe, am învățat mai multe decât am studiat în toți 4 ani de facultate, da? Și mulțumesc pe această cale doamnei Angela, care probabil mă mai urmărește din când în când. Așa că, în acea perioadă eram totodată pe structură logică, dar în partea de umbră lucrau aspectele intuitive ale mamei, prin care studiam psihologia celui care intra pe ușă. Era perioada în care vânzătorul servea clientul și nu acest tip de vânzare din ziua de astăzi în care intri și îți alegi ce-ți dorești tu de pe raft și îți cumperi după ce ai probat. Așa că intuiam când venea un bărbat în magazin ce măsură are la picior și deja mă duceam în spate în depozit să caut pantofii de mărimea respectivă sau să știu dacă avem sau nu măsura respectivă. Sau mă uitam și vedeam pe cineva care e nedumerit și atunci intuiam că aș putea să-i vând orice. Dacă vedeam pe cineva că este foarte precis și că se uită la un anumit tip de pantaloni de blugi, îi ofeream alte alternative similare. Toate lucrurile acestea le-am învățat în acea perioadă în care vindeam în magazin. Bineînțeles, am învățat multe alte lucruri, dar pe aceasta o identific ca fiind foarte puternică.
Ulterior, în aceeași firmă în care am fost eu vânzătoare, am devenit și secretară. Da? După ce am terminat facultatea, m-am angajat acolo ca assistant manager, titlul pompos pentru secretară, în care am învățat, bineînțeles, să fiu mai structurată, să caut o informație foarte bine. Șefa mea îmi atrăgea atenția de fiecare dată când trimiteam câte o notificare, că nu am fost atentă la toate clauzele contractuale și cum ar fi mai bine să negociez punctând pe clauzele contractuale care au fost încălcate, și am fost foarte, foarte descurcăreață ulterior, rezolvând probleme în același mod și în viața mea personală. Totodată, în acea calitate de secretară, serveam pe ceilalți, da? Serveam departamentul de contabilitate, serveam departamentul de marketing, serveam clienții care veneau să achiziționeze prin franciză tot felul de produse de la noi, îi serveam cu cafea, cu ceai, cu o vorbă bună, cu un zâmbet pe buze, da? Și aceasta mi-a clădit această capacitate de a servi, de a veni în folosul cuiva, de a fi util, de a fi practic. Ulterior am fost secretară, dar și traducătoare pentru o firmă în care lucrau turci. Și pentru că eu știam limba turcă, făceam și servicii secretariale, dar făceam și traduceri pentru ei din limba română în limba turcă și viceversa. Și am învățat astfel cum să cântăresc cel mai bine cuvintele, cum să găsesc cuvântul potrivit pentru a traduce o frază destul de complicată, pentru că în turcă topica este exact invers, se începe cu toate subiectele și toate celelalte părți de vorbire și se termină cu verbul. La noi verbul dictează acțiunea și trebuia cumva să gândesc invers pentru a le aduce o prezentare destul de clară șefilor mei de atunci, da? Așa că am devenit secretar traducător. Apoi am ajuns să fiu administrator de achiziții pentru o corporație care mă angajase pentru calitățile mele de limba turcă. Administrator achiziții înseamnă cumpărător. Iată, deja se răstoarnă perspectiva și de la vânzător, de la mentalitatea de a vinde, de a exercita această capacitate de coerciție, de a convinge pe cineva să cumpere. Am trecut în latura cealaltă a cumpărătorului, care caută anumite calități în produsul pe care vrea să-l ia și prețul cel mai acceptabil, evident. Și eram administrator de achiziții în HP, Hewlett-Packard. Apoi am ajuns Strategic Sourcing Manager. Asta însemna că eram un manager strategic tot de achiziții, da? Aici eram un cumpărător strategic. Făceam niște calcule, niște studii, găseam care au fost toate calitățile și defectele produselor pe care le-am achiziționat, ce părere aveau angajații noștri despre produsele achiziționate anterior, pentru a avea o mână superioară în negocierile ulterioare cu același furnizor, da? Spuneam, uite, data trecută nu ne-ați oferit mentenanță pentru produsele respective, așa că vă solicităm o reducere de preț de nu știu cât la sută. Și așa mai departe. A venit în prim plan perspectiva strategică, globală, să vezi în ansamblu un lucru, să analizezi datele trecute și să le proiectezi frumos pe viitor. Apoi am ajuns să fiu project manager pe ce altceva decât pe tranziții, da? Tranziționam practic o afacere care se desfășura în Londra, în România, către lucrători și angajați români. Trebuia să colectez cu o foarte mare abilitate, utilizându-mi capacitățile psihologice, informații de la cei cărora urma să li se închidă punctul de lucru către noul punct de lucru, fără ca aceștia să știe efectiv ce se întâmplă. Da? Pentru că probabil nu ne-ar mai fi furnizat acele informații dacă știau că sunt pentru a-i antrena pe următorii locțiitori ai lor, da? Așa că se acumulează și se creează un anumit tipar. La mine dobândește calitatea de a socializa, de a vinde, de a fi plăcută, de capacitate psihologică, de a dobândi intuiție, de a ghici foarte mult care sunt dorințele oamenilor, ce anume își doresc ei. Apoi, în poziția de secretară, ajunge să fie în serviciul celorlalți, apoi începe să traducă concepte dintr-o altă limbă într-una încât oamenii să o înțeleagă și să rezoneze cu ea. Apoi trece în perspectiva de cumpărător, să vadă care sunt beneficiile, da, lucrurilor pe care ea și le-ar dori pentru ea însăși. Da? Și ulterior, scuzați-mă că spun da, este punctul meu de legătură prin care mă ajută să nu-mi pierd gândurile și să trec în partea de umbră a aspectelor sau defectelor pe care eu le-am perceput la mama mea. Deci toate materialele mele prezintă în deplinătate toată personalitatea mea, dacă sunteți buni psihologi și puteți să înțelegeți. Așa că apoi
parcurg toate aceste trasee prin care dezvolt o viziune din ce în ce mai amplă, de mai de sus, o viziune strategică, o viziune unitară, o viziune coezivă prin care gestionez cele mai mici aspecte ale vieții mele în relație una cu cealaltă, brodându-le și conectându-le, da? Așa că, după foarte multe astfel de autoanalize, am realizat care este tiparul meu și am ajuns în ziua de astăzi să fiu creator de conținut. Creatoarea de conținut la mea ar fi rămas mult și bine în sfera, mediocrității, dacă ar fi ținut toate aceste cunoștințe pentru ea și ar fi spus, domnule, este doar un hobby, nu aș face niciodată, nu mi-aș arăta niciodată fața pe internet, nu mi-aș aplauda videouri cu mine, n-aș vorbi niciodată despre teme atât de personale și apropiate inimii mele. Dar mi-am făcut curajul, bineînțeles, pe care l-am căpătat conștientizându-mi toate aspectele de umbră și am ajuns în ziua de astăzi să fiu creator de conținut, plătit din reclamele YouTube-ului, plătit din donațiile pe care mulți dintre voi le faceți cu amabilitate și valorizați timpul și energia pe care eu le investesc în aceste materiale și, bineînțeles, câștig și din activitățile mele de traducător, atâta cât se poate, pentru că este ceva ce fac part-time, da? Așa că, oricum mi-am redus foarte mult nevoile și nu am nevoie de foarte mulți bani pentru a-mi susține necesitățile de zi cu zi. Așa că, concluzia, să nu lungim acest material, este: calitățile părintelui de același sex ne ajută să ne descoperim talentul. Notați-vă pe foaie și veți vedea că acestea reprezintă talentul, harul sau vocația voastră. Acolo este un loc unic, special, pus deoparte pentru voi. Talentul acesta, în schimb, rămâne veșnic îngropat sub un strat mare de pământ dacă nu îl asociați cu un activator sau cu un mijloc, da? Metoda de acțiune în activarea talentului. Un mijloc prin care să puteți să descărcați puterea talentului la exterior. Și acest mijloc îl reprezintă, bineînțeles, calitățile părintelui de sex opus. Dacă în prima parte a vieții părintele de sex opus a fost liderul și părintele de același sex a fost servitorul, în momentul în care facem această schimbare de ax, schimbare de macazuri în viața noastră, părintele de același sex dictează și celălalt trebuie să-i fie servitor sau ajutor. Astfel, Lamia din ziua de astăzi primește, și vă descriu procesul meu pe care vi-l descriu de fiecare dată cu maximă sinceritate, în actele de meditație, acolo unde sunt mama mea, în umbrele mele, în singurătatea mea, la primele ore ale dimineții, când mă trezesc între 4 și 7, meditez, citesc, descoper, mă analizez, mă autostudiez, mă gândesc la tot felul de astfel de concepte care sunt elucubrante pentru alții, pe care mulți nu le-ar înțelege, dar care vin de avalma. Este un haos în capul meu de idei, concepte, totul se conectează cu totul, toate lucrurile au o anumită importanță, dar nu sunt foarte structurată și nu le pot rosti. De aceea, în momentul în care intervine ziua, iese la suprafață figura tatălui, care este structurat, logic, rațional, care are focusul pe soluții. El vine și mă ajută prin puterea lui, pe care pasiunea lui pentru matematică a fost dintotdeauna, prin care calculez foarte bine, geometric, cum îmi ies aceste unghiuri perfecte în desenarea în cariocă, cum structurez informația astfel încât ea să fie inteligibilă, înțeleasă de către ceilalți și așa mai departe. Talentul acesta ar rămâne la primele ore ale dimineții, ar rămâne blocat în mine dacă n-aș avea capacitatea de a comunica precum comunica tatăl meu. Apăsat, direct, tare, logic, structurat și focusat pe soluții, pentru că de fiecare dată vin cu soluții în materialele mele. Așa că, de aceea insist, dragii mei, nu mai stați doar pe vibrații pozitive, doar pe mantra, aleluia și osanale și nu știu ce, și vreau să văd doar afirmațiile pozitive despre mine. Intrați cu mâinile în rahat, în balegă, săpați în adâncul umbrelor voastre, pentru că de acolo vor răsări calitățile care vă prezintă talentul. În mocirla voastră zace talentul pe care voi trebuie să-l spălați, să-l lustruiți, să-l șlefuiți prin puterea părintelui de același sex. Și atunci vă ridicați la suprafață complet. Când întrebați Lamia, eu te văd ca pe nu știu cine, te văd ca pe întruchiparea sau încarnarea lui nu știu cine, sau ești ca un înger,
Eu vă zâmbesc de fiecare dată și vă răspund că este doar percepția voastră, pentru că voi preferați să vedeți doar acele aspecte la mine. Eu sunt toate aceste lucruri pe care le vedeți aici. Și ceea ce nu știți voi, dar transpare de foarte multe ori, este că atunci când îmi pierd cirul de gânduri, îmi pierd structura și rațiunea, la mie îi patinează gramatica, este haotică, nu mai poate să-și adune gândurile și zice stați așa puțin că am uitat ce vroiam să spun, etc., pentru că pic în partea de umbră a mamei mele. Și totodată, în momentele în care cineva mă contrează în comentarii și cineva este agresiv cu mine, atunci se activează balaurul care zace în interiorul meu. De-abia aștept să vă taxez, de-abia aștept să vă prind la strâmtoare și să văd sânge. Așa că sunt toate aceste lucruri. Este nevoie în prezentările mele de agresivitate. Agresivitatea îmi dă tonul acesta puternic, da? Și răspicat care răzbate dincolo de ecran. Totodată, faptul că sunt structurată și organizată și logică mă ajută să împachetez foarte bine mesajul. Am nevoie de calitățile tatălui meu pentru a putea livra la exterior, pentru a produce bani, pentru a cânta muzica unică pe acest pământ pe care mi-o conferă calitățile părintelui de același sex sau a mamei mele. Acestea fiind spuse, vă sfătuiesc să practicați acest exercițiu cu maximă sinceritate pe hârtie, să vedeți care este parcursul vostru profesional și cum anume puteți să întoarceți macazul. Este un material de studiat cu pixul pe hârtie, altfel nu admit că vreți cu adevărat să vă vindecați sau că vreți cu adevărat să vă descoperiți harul unic pentru care voi ați fost trimiși pe acest pământ. Vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. La revedere!